la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre borderline, respectiv tulburarea de personalitate borderline. Așa cum am avut în vedere și personalitatea narcisică, respectiv tulburarea de personalitate narcisică, la fel avem în vedere și tulburarea de personalitate borderline din perspectiva în care este foarte important să clarificăm acest lucru. Vorbim despre tulburări de personalitate, nu despre anumite caracteristici care se regăsesc în anumite situații. Pentru că ceea ce au toate aceste tulburări de personalitate le are și o personalitate normală, dar nu cu această frecvență, nu cu această intensitate și nu le perturbă echilibrul și armonia vieții în mod normal. Când avem în vedere o tulburare de personalitate, avem comportamente exagerate, avem disfuncționalitate, avem tulburări de gândire, de comportament, oscilații emoționale, în sensul în care se numește tulburări de afect sau tulburări ale stărilor, ale intensității, frecvenței și oscilației. Ca atare, atunci când vorbim despre tulburări ale personalității, vorbim despre un pattern de viață. Este ceea ce se întâmplă cu acest om pe tot parcursul vieții sale. Nu este vorba despre o criză, un moment, o perioadă, ci este vorba despre însăși modul lui de a funcționa pe întreaga viață. Dacă la narcisic vorbeam despre incapacitatea lui de a empatiza, la borderline, ceea ce este caracteristic și voi vorbi în edițiile care urmează, inclusiv de diferențele dintre borderline și alte tulburări cu care poate fi ușor confundată, inclusiv cu narcisicul, vom avea în vedere totuși, astăzi, caracteristicile generale, pentru că este important să o diferențiem de toate celelalte. Ceea ce are tulburarea borderline, în mod special, este instabilitatea. Desigur, și narcisicul are instabilitate și histrionicul are instabilitate. Însă atunci când este vorba despre borderline, vorbim despre un paradox în carne și oase. Tocmai de aceea, borderline este considerată mult mai severă decât narcisicul. Dacă până acum narcisicul vi se părea groaznic, stați să vedeți cum este borderline. Este adevărat. Vorbim despre oameni disfuncționali, vorbim despre efectele pe care le produc, care sunt dramatice. Avem oameni care suferă de pe urma acestor oameni. Însă toate aceste expuneri și toate aceste explicații nu le fac ca să aveți un dram de informație, să puteți să acuzați alți oameni mai ușor, ci este la nivel informativ, în sensul în care să ne dăm seama de diferențe, pentru că de multe ori borderline-ul este confundat cu un narcisic mult mai activ, doar că n-are nicio legătură și când mă interesează diferențierea, mă interesează în mod special pe efectele care se produc. Pentru că un narcisic știe foarte clar obiectivul pe care îl are și produce rău cu scop, ca să zic așa. Pe când borderline-ul este o explozie și nici măcar nu este o bombă cu ceas, este doar bomba. Iar persoanele care trăiesc cu astfel de oameni suferă foarte mult. Pentru că, pe de-o parte, sunt confuzi, au parte și de dragoste, au parte și de suferință. Pe de altă parte, nu-și dau seama dacă ceea ce li se întâmplă este o perioadă, o stare, un moment. Pentru că borderline oscilează atât de mult încât par să fie tantrumuri de copil mic. Pe de altă parte, aceasta este toată personalitatea lor, iar efectele sunt
foarte, foarte puternice. Cum în edițiile anterioare vorbeam despre codependent care forțează partenerul care este în relativă normalitate, în relativ echilibru, să se comporte ca și cum ar avea o tulburare de personalitate, ei bine, borderline-ul forțează partenerul sau partenera să dezvolte tulburare de personalitate, nu doar să se comporte ca și când ar avea una. Dar haideți să vă explic, sau mai bine spus, să inventariem ce înseamnă personalitatea borderline. Cu siguranță va fi nevoie de mai multe ediții ca să putem să avem o imagine foarte clară, o imagine de ansamblu, cam cine este borderline-ul. Frecvența este foarte mare. Sunt foarte mulți oameni cu borderline, dintre care mulți sunt și bărbați. Atunci când vorbim despre tulburările de personalitate, vorbim în egală măsură și de femei și de bărbați. Sunt tulburări în care prevalența este către un anumit sex, cum este, de exemplu, la narcisic, este o prevalență pe masculinitate datorită răcelii emoționale care este oarecum caracterizată sau atribuită bărbaților, deși este fals. Însă, pe borderline este o prevalență vis-a-vis de femei, pentru că ele sunt mai expresive în emoționalitate decât bărbații și atunci există tendința generală ca atunci când vorbim despre narcisic să ne referim la el, iar atunci când vorbim de borderline să ne referim la o femeie. Deși sunt foarte mulți bărbați care sunt borderline, doar că sunt identificați, caracterizați și chiar diagnosticați greșit, pentru că cu un pattern de manifestare ca al borderline-ului avem situații în care bărbații sunt diagnosticați ca tulburare de personalitate antisocială, narcisic, histrionic sau orice altceva, mai puțin borderline. Ceea ce, desigur, este o greșeală pentru că însăși tratamentul este afectat și categoric șansele de a putea corecta ceva sunt minime. Vorbim astfel de corectare în sensul în care borderline, spre deosebire de narcisic, poate fi ținut sub control. Nu poate fi vindecat, este o tulburare pe viață, dar poate fi ținut sub control. Astfel, după cum vă spuneam, avem un pattern de instabilitate, de impulsivitate bazate sau plecate de la o frică intensă de abandon. Ca să explic ce înseamnă asta, patternul de instabilitate înseamnă că dacă își ia o decizie să răzgândește la polul opus, poate să se întâmple și în aceeași oră și de 6 ori pe zi. Dacă vorbim despre emoții, în decursul unei singure ore, este capabil să treacă prin 4 emoții diferite la nivel extrem. Repet, întotdeauna când avem în vedere tulburările de personalitate, ne gândim la ceea ce este amplu manifestat. Adică toată lumea se mai supără, poți să plângi, să-ți spună cineva o glumă și să te umfle râsul, dar niciodată trăirea internă nu se schimbă atât de dramatic. În ceea ce privește borderline, trăirea internă se schimbă la polul opus. Poate să urască și peste 5 minute să iubească, pentru ca peste alte 10 minute să se răzgândească și să trăiască depresie, furie și așa mai departe. Toate în schimbări foarte bruște, nejustificate și la o intensitate foarte mare. De asemenea, acest pattern de instabilitate vorbește și despre identitate, despre eu. Adică borderline-ul poate să fie o zi, fata cu minte care învață la facultate,
a doua zi să fie excentrică și să renunțe la toată viața ei, poate să se facă verde la păr și să se machieze cu negru intens, ca a doua zi să fie blonduță și dulcică și cu mințică toată în roz, nici nu își aduce ea aproape aminte că ieri a fost cu totul altceva. Deci, când vorbim despre instabilitate, la asta ne gândim, la comportamente exagerate, extrem de ample și de puternice, în poli opuși, cu o frecvență foarte rapidă și dramatică, aș putea să spun. Adică foarte ample. Un alt pattern care este caracteristic borderline-ului este impulsivitatea. Impulsivitatea, toată lumea știe ce este impulsivitate, fac fără să gândesc. Însă, când este vorba de borderline, nu avem doar fac fără să gândesc, să mă gândesc la consecințe, la cum se simte celălalt și la dacă îmi folosește sau nu. Când vorbim despre borderline, impulsivitatea are în vedere tantrumuri, are în vedere crize, manifestări exagerate. Respectiv, impulsivitatea la borderline înseamnă dacă ai mutat o canapea dintr-un loc în altul, asta înseamnă că vrei să mă dai afară din casă și de aici începe și devine violentă verbal, violentă fizic, pleacă de acasă, se duce în șală, se droghează, bea până leșină, are comportament promiscu sexual pentru ca după ce a făcut toate lucrurile astea să se întoarcă și să spună: da, eu te iubesc, ești iubirea vieții mele, nu e așa că nu mă părăsești? La o privire de departe pare un copil foarte alintat, iar aici voi face o ediție vis-a-vis de diferența dintre narcisic și borderline, pentru că au și puncte în comun, se aseamănă foarte mult, dar au de asemenea și diferențe. Borderline-ul este capabil să fie și copil mic și adult în același timp, în același corp, și vorbește serios. Adică știu că termenii sunt contradictorii, tocmai de asta și zâmbesc. Teoretic n-ar trebui să fie posibil. Pe de altă parte, această ruptură a identității, separarea eu-ului făcut din bucăți, permite ca acest lucru să se întâmple și fac aici sublinierea, urmând să continui într-o altă ediție, nu este nici personalitate disociată, nu sunt personalități multiple, ci sunt bucăți de eu fragmentate, alipite într-un mod haotic. Dar asta înseamnă impulsivitate, efectiv. Când vorbim de borderline, impulsivitatea se manifestă în această disociere. Și voi vorbi și despre această disociere ca să vă explic ce înseamnă. După cum vedeți, lucrurile sunt foarte complicate și alambicate. Practic, ce vă puteți imagina este că din cauza acestei frici de abandon, un copil în corp de adult plânge, face crize, acuză, zbiară, amenință că se sinucide doar ca să nu piardă iubirea, și când primește iubirea sau persoana respectivă, pe baza ideii că va fi părăsită, respinge și provoacă abandonul, provoacă persoana până ajunge să abandoneze, să se retragă pentru că nu mai face față. Dar despre asta vom vorbi într-o ediție viitoare legată de relațiile borderline-ului, tiparul borderline-ului de relații, asta pentru că unii dintre dumneavoastră mi-au spus că sunt foarte interesați de legătura dintre borderline și codependent. Și pentru asta va fi necesar să explicăm un pic și cum derulează tipologia relațiilor borderline-ului.
Ca atare, în criteriile de identificare sau criteriile de diagnostic din DSM-4, pe care îl folosim și psihologii și psihiatrii în identificare și diagnosticare. În ceea ce privește borderline-ul, primul criteriu este frica de abandon. Veți spune, da, dar bine, toți ne temem să nu fim abandonați, părăsiți, că nu ne place și nu ne dorim acest lucru. Și sunt total de acord cu dumneavoastră. Frica de pierdere este una dintre cele mai puternice frici, pe lângă cea de moarte. Însă, când vorbim despre frica de abandon ca indiciu și indicator de diagnostic, avem în vedere frica de abandon de la care pleacă tot comportamentul. Borderline-ul se comportă și creează relații pe frica de abandon. Pentru borderline, orice atitudine este un posibil abandon, o posibilă respingere. Pentru borderline, își începe ziua, își trăiește viața în această frică și ca atare este sufocant, este controlator, este paranoid, este delirant, este agățos, cum fac persoanele care, sau hai să spunem copiii aceia mici care se agață de părinte să nu plece la muncă. Ia-mă cu tine, stai cu mine. Exact așa este și borderline-ul. Această frică de abandon este atât reală cât și imaginară. Adică, pe de o parte, își imaginează abandonul, pe de altă parte, creând în celălalt această perpetuă posibilitate a abandonului, orice face celălalt sunt înregistrate, identificate ca semne ale părăsirii și abandonului. Știți că la un moment dat vorbeam despre tipurile de atașamente și am avut în vedere atașamentul anxios, care creează și induce în partener, din cauza propriei frici, o proiectează pe partener, iar partenerul ajunge să aibă comportamente similare care conduc către abandon. Motiv pentru care borderline-ul spune, da, știam eu că o să se întâmple asta, uite, vezi, am avut dreptate. Adică, ceea ce se numește în termeni de specialitate, împlinirea autoprofeției. Un al doilea criteriu de identificare al tulburării de personalitate borderline are în vedere patternul instabil de relaționare, adică relațiile sunt extrem de intense și se rup dramatic, de cele mai multe ori durează foarte puțin timp. Când spun foarte puțin timp, mă refer la o lună, 2 luni de zile, pentru că pentru borderline să stea 2 luni de zile într-o relație îi se pare wow, este extraordinar, în sfârșit am atins idealul și perfecțiunea mea, am găsit sufletul pereche. Borderline-ul este capabil să se îndrăgostească de oricine, oricând, de oricâte ori. Este capabil să se îndrăgostească de 4 persoane în aceea zi. Persoane diferite, evident. Relațiile sunt caracterizate de această schimbare. În patternul de relații, despre care o să vorbim pe larg într-o altă ediție, avem ca și caracteristică exact aceeași derulare ca la narcisic, adică avem idealizarea, devalorizarea și eliminarea, ca să spun așa. Încerc să folosesc termeni uzuali ca să fie cât mai ușor de înțeles pentru dumneavoastră. Borderline-ul folosește aceleași etape, nu cu același scop ca narcisicul, de asta am spus că uneori și de foarte multe ori ei sunt confundați, dar nu este același lucru, pentru că borderline-ul are empatie, borderline-ul iubește realmente. Singura problemă este că nu poate să păstreze aceste sentimente din cauza fricii de abandon pe care am menționat-o mai devreme. Are capacitatea de a iubi, se îndrăgostește real, investește foarte mult în relație, tot pe repede înainte, cum o face și narcisicul, adică este capabil borderline-ul ca
2 ore să fie complet și absolut îndrăgostit, își idealizează partenerul și când partenerul nu se potrivește acestei imagini idealizate pe care o are, deja renunță total la emoții. Se poate întâmpla și pur și simplu să-i treacă. Este o caracteristică specifică a borderline-ului în care efectiv îi trece. A fost foarte, foarte îndrăgostit 5 ore, după 5 ore și jumătate efectiv i-a trecut la nivelul la care chiar uită că a fost îndrăgostit sau îndrăgostită. Având în vedere prevalența în genul feminin, prevalență teoretică de altfel. Este vorba despre un carusel extrem de intens. Când vorbim despre acest pattern al relațiilor disfuncționale, ne referim pe de o parte la rapiditatea cu care se desfășoară, la incapacitatea de a păstra relația și la intensitatea ei. Intensitate în relații presupune dramatism. Borderline-ul își idealizează partenerul și apoi îl devalorizează complet ca să și uite de el în câteva ore, o zi, 2 zile. Borderline-ul are incapacitatea de a păstra pe termen lung o relație, un sentiment, un comportament. Este pur și simplu incapabil datorită instabilității despre care vorbeam și care este, cred că, cel mai important simptom dintre toate. Pe lângă aceasta avem această tulburare de identitate, că am tot vorbit despre schimbări, despre oscilații. Această schimbare, această instabilitate este la nivel mental, cognitiv, la nivel emoțional, comportamental, dar și ca identitate în sine. Astfel, ne referim la o persoană care de la o zi la alta sau de la o oră la alta se comportă total diferit. Dacă în ora asta este un student eminent, în ora următoare poate să fie cel mai mare golan. Și spun acest lucru pentru că n-aș vrea să mă refer strict la fete ca să nu vă îngustez imaginea asupra tulburării personalității, pentru că, după cum spuneam mai devreme, chiar dacă prevalent este folosit termenul adresat către femei, foarte mulți bărbați, băieți, tineri trăiesc și se manifestă ca o personalitate borderline, doar că, având în vedere identitatea de gen, respectiv sexul pe care îl au dacă sunt băieți, sexul masculin, nu sunt luați în serios. Sunt mai degrabă acuzați de comportamente violente antisociale, ori borderline cu antisocial sunt tulburări diferite care nu au același potențial, nu au aceleași efecte și nici aceleași riscuri. Riscul în borderline este foarte mare. Tot ce vedeți pe la televizor s-a sinucis din dragoste, s-a sinucis pentru că s-a separat de iubitul, iubita și a lăsat un bilet de adio și a spânzurat. Toate acestea au bază în borderline. Pentru că intensitatea emoțională a personalității borderline este extrem de mare. Practic, persoana, pe lângă această instabilitate despre care vorbeam mai devreme, care o zăpăcește efectiv, pe lângă această impulsivitate care nu îi permite să-și țină sub control anumite comportamente, pur și simplu totul este pe afară. În limba engleză se numește acting out, îl spun ca termen pentru că sigur ați mai auzit și știți ce înseamnă. Această manifestare în exterior exagerată pe care nu o poate opri, nu o poate controla. Mai mult decât atât, intensitatea emoțiilor, nu doar oscilarea de la un tip de emoție la altul, intensitatea emoțiilor este extrem de mare
o copleșește persoana, o inundă. Lucru care înseamnă inclusiv durere. Cum spuneam mai devreme, borderline este capabil să iubească, este capabil și să sufere din iubire. Ori atunci când iubești în 3 ore, cât de repede se parcurg aceste etape, cât de repede creierul eliberează oxitocină și endorfine, de inundă creierul ca să simte această iubire exaltantă, înălțătoare, totală, absolută, pe atât de amplă este și suferința. Este absolută, este totalitară, este înghițitoare, este sufocantă. Persoana cu borderline nu poate face față emoționalității sale, tocmai de aceea există comportamente de ideație și tentative suicidare. Adică, știu că majoritatea dintre voi știți, borderline-ul e ăla care se taie. Este mai mult decât atât. Adică această emoționalitate copleșitoare conduce către nevoia de a avea un comportament, cum spuneam mai devreme, în acting out, adică în manifestare externă, fără filtre, dar orice comportament făcut în extern și în extrem nu este suficient ca să reușească să scape de această durere internă. De aceea, de cele mai multe ori ajung să aibă comportamente de risc, respectiv consum de droguri, consum de alcool, promiscuitate sexuală, violuri, perversiuni, schimbarea partenerilor, celebra one night stand, celebrele relații de prieteni cu beneficii. Mai mult decât atât este automutilarea. Când vorbim despre automutilare, avem în vedere comportamentele care țin de propriul corp în autovătămare și aici intră și tulburările alimentare și jocul de șansă și cumpărăturile excesive și nenecesare, dar intră și comportamentul în sine. Celebrul tăiat cu lama, pentru că acest tăiat cu lama provoacă o durere și o frică mai intense decât cea internă. Deseori, pacienții cu borderline descriu că trebuie să facă lucrurile astea pentru că nu mai suport cum se simt. Comportamentele de automutilare apar în general pe zone care sunt mai puțin vizibile, de exemplu brațele inferioare, de la genunchi în sus, pe zonele care sunt la acces, care au o circulație superficială în anumite zone, adică chiar dacă se taie nu riscă să moară. Nu este masochism. Este o descărcare de pulsiune și de tensiune care nu se oprește aici, merge până la tentativa de suicid. Când vorbim despre suicid la borderline, nu vorbim neapărat despre dorința intensă de a muri. Se întâmplă să ajungă și acolo. Ideația este oricum sunt degeaba, oricum sunt inutil, dacă este să trăiesc înseamnă să sufăr, ca atare nu suport durerea asta și prefer să scap de ea, prefer să mă eliberez. Adică ideația suicidară este pentru a se elibera de durere și pentru a nu-i chinui pe ceilalți, pentru că spuneam, are empatie. De exemplu, dacă este un copil borderline și mama îl critică, de ce nu ești și tu ca toți ceilalți, de ce nu ești și tu fericit, de ce nu te bucuri, nu ai prieteni și așa mai departe, preferă să moară decât să-și dezamăgească părintele.
Știu, este paradoxal și conflictual. Borderline-ul așa funcționează, în paradoxuri și în contradicții și în autocontradicții în permanență. Dar, în special, am subliniat acest lucru pentru că, în special, tentativele suicidare la borderline sunt pentru a atrage atenția, pentru a reface relația de iubire, din disperarea de a nu fi abandonați. Dacă mă abandonezi, dacă mă părăsești, mă omor. Ca atare, tu ești obligat să nu mă părăsești, ca eu să nu mă omor, și dacă mă părăsești, chiar mă omor ca să-ți arăt să-ți arăt intensitatea durerii mele, intensitatea iubirii mele. Partea asta demonstrativă. Problema este că borderul are cea mai mare șansă să moară, chiar dacă tentativele astea de suicid demonstrative sunt menite doar ca să obțină iubire și nu realmente din dorința de a muri. Dar de cele mai multe ori chiar îi reușește. Dacă ia pastile, ia prea multe pastile, dacă se taie prea adânc, sau dacă așteaptă să găsească cineva, există posibilitatea să nu fie găsit la timp, ca atare să se intervină prea târziu. Ce mai avem specific borderline-ului și nu l-am precizat până acum este sentimentul intern de gol. Este din această disociere a personalității, această fragmentare a personalității în care eurile se schimbă și totul este instabil. Borderline-ul realizează că nu poate ține o coerență, realizează că este în neregulă, realizează această disonanță, această discrepanță între emoții și intenții, iubește și își dorește să fie bine, și contradicția în ceea ce face, cum se comportă, faptul că își abuzează partenerii, faptul că are crize de nervi pe care nu și le poate controla și urmarea acestor crize, partenerii se sperie și pleacă. Are această conștientizare, dar cel mai mult conștientizează acest gol interior. Dacă o persoană armonios dezvoltată, în mod normal, se simte bine cu propria persoană, borderline-ul se simte în permanență cu un imens gol interior. Ăsta este gestul pe care îl folosesc. Mă simt gol aici, parcă lipsește ceva. Este o caracteristică a borderline-ului, ca tot ce v-am spus astăzi, sunt caracteristici ale borderline-ului care îl separă de celelalte tulburări. După cum observați, este o tulburare complicată, paradoxală, în permanentă oscilație între iubire extremă și furie extraordinară, intensă și neadaptată. Pentru că borderline-ul este extrem de sensibil. El nu are capacitatea de a filtra, de a pune stop, de a pune coerență și stabilitate. Ca atare, el este foarte, foarte sensibil la tot ce vine din exterior. Deseori, persoanele cu tulburare de personalitate borderline au sensibilitate extremă și la nivel tactil. Dacă îl strângi de mână, nu știu, bărbătește, cum se zice, un pic mai tare, mai ferm, plânge de durere și majoritatea vor crede că este o smiorcăială, o alintătură, dar este o durere reală. Pe de altă parte, a apărut și contradicția: dacă are o sensibilitate atât de puternică, cum mai poate să se taie pe mâini, nu? Tocmai asta este și ideea, ca să compenseze acest gol interior și această durere copleșitoare căreia nu îi se poate opune și nu poate să o facă să treacă. Durerea fizică este suficient de mare cât să dreneze durerea psihoemoțională internă. Ei declară și spun că își imaginează că atunci când se taie,
acest sânge care doare se elimină în exterior și ei se descarcă și trăiesc pentru câteva momente o stare de liniște. Borderline este extrem de complicat, nu doar din modalitatea în care își trăiește propriile emoții, ci mai ales din prisma celorlalți, pentru că borderline-ul este extrem de reactiv la orice idee presupusă de abandon. Ca atare, borderline are acest delir în permanență cu frica de abandon. O numesc delir pentru că o transformă într-o ideație paranoidă care se duce în delirant. Problema este că atunci când scapă lucrurile de sub control, adică are mici sau vagi impresii sau dovezi ale faptului că nu este suficient de iubit și există posibilitatea, probabilitatea și riscul să fie abandonat, devine extrem de violent, extrem de reactiv, țipă, urlă, lovește, sparge, amenință, se taie, se aruncă de pe balcon, își ia tot flaconul de pastile, își ia copiii și se aruncă cu ei de pe pod. Nu putem ignora aceste comportamente având în vedere partenerii. De multe ori, borderline este caracterizat și de homosexualitate sau transexualitate, tocmai din tulburările de identitate, oscilează între mai multe euri, mai multe perspective, ca și cum să nu-i lipsească nimic, să le încerce pe toate. Nu este o încercare, este o încercare riscantă, dar nu este o încercare dintr-un comportament neglijent, ci este o căutare în sine a identității sale. Se caută pe sine în alți oameni cu ajutorul cărora sau prin care se poate construi pe sine. Ca atare, sub stres, sub amenințare, amenințarea pedepsei, amenințarea pierderii, amenințarea abandonului, borderline-ul este capabil să facă crize psihotice, este capabil să aibă halucinații auditive, vizuale, se disociază, infantilizează, devine copil mic, își schimbă identitatea, are aceste mecanisme de apărare primare pe care le face copilul mic între 0 și 6 luni. La 6 luni, știm bine, se instalează partea aceasta de permanența obiectului, când copilul aruncă, sigur ați văzut asta, dar poate n-ați știut ce înseamnă, copilul aruncă jucăria jos și așteaptă ca părintele să o dea înapoi și îl distrează exact jocul ăsta, pentru că îi stabilizează faptul că părintele nu pleacă, nu dispare, un lucru care îl ajută când părintele începe să se separe fizic și începe să plece la muncă sau să plece la piață, să poată tolera absența părintelui. De obicei, când vede părintele că pleacă, începe și plânge și are o criză. Borderline-ul, în situații de stres, pentru oamenii cu o dezvoltare armonioasă, acest stres este doar așa, o ușoară stare de disconfort. Pentru borderline este dramatic. Stresul borderline-ului creează stări psihotice în care are halucinații vizuale auditive, creează stări în care borderline-ul devine agresiv, violent, stări în care borderline-ul are promiscuitate sexuală, borderline-ul se automutilează sau borderline-ul se sinucide. Ca atare, nu putem neglija nimic din toate acestea, iar pentru familie, parteneri sau prieteni apropiați, este extrem de consumtiv și extrem de dificil să poată fi dus.
Este extrem de greu de dus. Ca atare, când vorbim de borderline, trebuie să avem toată seriozitatea, toată grija și să fim extrem de delicați, pentru că realmente orice cuvânt spus greșit este un risc de viață și de moarte. Ca atare, avem nevoie să știm cât mai mult despre borderline și avem nevoie să învățăm cum să ne comportăm cu borderline-ul dacă este familie și dacă ne-l dorim în viața noastră. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.